Imaginați-vă o lume acvatică, în care telefonul devine cheia unui micro-univers perfect echilibrat, în care o simplă setare dintr-o aplicație aduce răsăritul sau rănește peștii din avar. Bun venit la Cafeaua de Digitalizare! Sunt Claudia Ștefan, profesor de informatică și la Cafeaua de astăzi continuăm călătoria noastră în lumea acvaristicii moderne. Vom descoperi împreună cum aplicațiile transformă un acvariu obișnuit într-un ecosistem inteligent, programat și controlat din telefon. Dacă în primul episod am discutat despre tehnologia pe care o am la acvariu de 60 de litri și care face din el un ecosistem inteligent, astăzi vom deschide pe rând fiecare aplicație și o să vă arăt pas cu pas cum se setează acestea. Înainte de a trece în revistă tehnologia și apoi aplicațiile, o să discutăm puțin și despre apă, pentru că în primul episod am spus că pun apă de la ghiuvetă în acvarii. Însă aș vrea să știți că am testat acea apă și ea este în parametrii corecți pentru acvariu. Pentru test am folosit Pro Aqua Test de la GBL. Sunt recunoscuți pentru testerele lor. Acestea arată ceva de genul. Așa. Și mai am încă un tester pe bază de electrozi care măsoară și duritatea apei, salinitatea apei, temperatura apei. Peștii sunt ființe poikiloterme, ceea ce înseamnă că temperatura corpului lor variază în funcție de mediul înconjurător. Într-un mediu natural nu există risc pentru ei, pentru că schimbările sunt lente, dar într-un mediu închis, așa cum este un acvariu, un ecosistem închis, schimbările pot să fie bruște. Așa că apa trebuie testată constant pentru a ne asigura că peștii sunt într-un mediu stabil. Acestea fiind spuse și sper că și înțelese, haideți să trecem în revistă tehnologia noastră. O să vedeți că m-am ținut de cuvânt și am dus plantele, am curățat substratul, așa că sper să vă placă cum arată acum acvariul. Să trecem în revistă rapid dispozitivele. Aceasta este o lampă Chihiros, ionizatorul tot de la Chihiros, coolerul Chihiros, încălzitorul de la Scuba, rănitorul automat, no-name, făcut în China, sistemul de nano CO2 de la Tropica, automatizat cu ajutorul unei electrovalve, conectată la o priză programabilă. Aceasta este butelia pe care am schimbat-o. Se vede că are presiune acum, se vede și funcționalitatea în acvariu. În funcție de câte plante aveți, trebuie să aveți un număr de bule pe secundă. Cred că la mine sunt suficiente 4 bule pe secundă, din ce am observat de-a lungul timpului. În special plantele roșii au nevoie de CO2. De exemplu, aceasta este o plantă roșie, aceea din background, dar și-a pierdut intensitatea culorii pentru că nu a mai avut CO2. Automatizabil mai avem și acest sistem de irigație care mă ajută să pun apă în acvariu. În video anterior ați văzut acvariul după 170 de zile de când nu umblasem la el. Iar acum vedeți că am tus plantele. Din plantele roșii este tot ce am putut să salvez. Lăstarii care făcuseră deja rădăcini pentru că plantele erau deja mature. Am curățat substratul și arată chiar foarte bine. Urmează să deschidem pe rând fiecare aplicație corespunzătoare dispozitivelor, să vă arăt ce setări am și cum se fac pas cu pas aceste setări. Vom începe cu aplicațiile din My Chihiros. Găsiți aplicația magazinul de aplicații. Am adăugat cele 3 acvarii cu datele lor de setup. Cel de 60 de litri are 337 de zile. Cel de 30 și cel de 10 litri au 217 zile. Vedeți și imaginile lor de la setup. Ok. Acesta e cel de 60 de litri. Am 3 dispozitive de la Chihiros, așa cum am văzut. Coolerul,
ionizatorul și lampa. Vom începe cu lampa. L-am setat pe auto, am încercat tot felul de variante. În final am rămas pe varianta aceasta, de la 1 la 7:30, după amiaza, bineînțeles, în toate zilele din săptămână. Se poate seta ca lumina să se aprindă în etape, să nu fie aprinsă brusc. Vedeți, de o oră. Se poate seta intensitatea și are și valori prestabilite. Haideți să vedem cum adăugăm. Avem un buton de adăugare. Stabilim, să zicem, de la 12 la 18, 6 ore, cu o rampă de lansare de o jumătate de oră. Intensitatea e 100% pe toate culorile, dar aici putem să stabilim că să fie intensitatea. Aici intensitatea lampei. Avem și valori prestabilite. Buchefandra e o plantă foarte frumoasă, cu multe variante. Există o setare prestabilită, sunt pretențioase cu lumina, nu trebuie să bată lumina direct în ele. Avem valori prestabilite pentru pești, pentru creveți și pentru pești, creveți și plante, valori prestabilite. Deci putem să alegem și dintre aceste valori prestabilite dacă nu știm cum să setăm. Se salvează, se stabilește pe câte zile și se salvează. Apoi se activează. În cazul în care se vor suprapune două setări active, o să anunțe că nu se poate face activarea. Există și posibilitatea să activăm manual cu aceleași tipuri de setări: red, green, buchefandra, fish, shrimp și all. Putem să și salvăm setările în mod de numire și apoi putem să încărcăm o setare. Customize ne permite să setăm pe intervale orale diverse valori. Putem să previzualizăm, lampa o să fie funcțională, putem să și salvăm și putem să încărcăm ce am salvat. Confirmăm și putem să încărcăm oricând ce am salvat. Ok. Bun, deci avem Customize, manual, care este necesar atunci când facem curat în acvariu, de exemplu, și auto. Eu prefer auto. Vedeți setările mele, ne mai uităm o dată la ele. De la 1 la 7:35 după amiaza, cu o rampă de lansare de o oră și valorile sunt acestea: pe roșu 75%, pe verde 55%, pe blu 45%. Cred că le-am găsit la cineva într-un video pe YouTube și de când le-am setat nu am avut probleme cu acvariul. Îl activăm. Nu se poate intra în editare dacă este activ. L-am dezactivat, am intrat în editare și apoi l-am activat din nou. Să vedem acum și ionizatorul. La fel se poate seta pentru pești, pentru creveți și pentru plante. TDS-ul este un indicator de stabilitate a apei pe care l-am testat cu un tester pentru duritatea și salinitatea apei, un tester cu electrozi. Valoarea dată de tester am pus-o în acest câmp. Am dat și valoarea pentru capacitatea acvariului. Interfața e foarte simplă. Se măsoară cantitatea totală de minerale și săruri dizolvate în apă și acea valoare se pune în primul câmp. TDS-ul include minerale, calciu, magneziu, săruri, nitrați, fosfați și metale. Misiunea ionizatorului este să stabilizeze apa. De obicei se folosește testerul pentru a verifica TDS-ul și pentru a ști când trebuie schimbată apa. În colțul din stânga sus vedem că este conectat prin Bluetooth și avem și setările. Trecem la următorul dispozitiv, coolerul. La fel ca la lampă avem și setare manuală și Customize. Eu am mers tot pe auto. Interfața auto presupune setarea a două temperaturi. Una pentru atunci când va intra în acțiune coolerul. Eu am setat la 26 de grade. Când temperatura de 26 de grade este atinsă, coolerul pornește. Și a doua presupune setarea temperaturii pentru viteza coolerului în momentul în care este în acțiune. Eu am setat-o la 28 de grade, dar poate să aibă și 100%. Am selectat modul Silent pentru reducerea zgomotului. Am aici și un grafic. Îmi arată că temperatura a fost constantă pe tot parcursul zilei, între 24 și 26 de grade.
Avem și un tabel cu temperaturile pe zile, maximă, minimă și media temperaturilor din acvariu. Manual, putem să pornim coolerul, alegem viteza lui, Customize ne permite să adăugăm noi o anumită oră la care să pornească și o oră la care să se oprească. Nu depinde de temperatura din acvariu. Putem seta de asemenea temperatura cooler, viteza lui. Și aici este puterea lui. Să zicem că vrem să pornească în fiecare zi de ora 2 până la 2 și 30 de minute. Temperatura lui rămâne la 25 de grade. Adăugăm, salvăm și putem să activăm această setare particularizată. O să o dezactivez pentru că eu am pe automat în funcție de temperatura din acvariu. Și cam atât. Tot conexiune prin Bluetooth, setări legate de conexiune, denumire, informații. Nu are o interfață complexă, nu prea are de ce să aibă o interfață complexă. Acestea au fost cele 3 dispozitive de la Chihiros. Pentru fiecare acvariu putem să verificăm activitatea, să facem o descriere a lui și să adăugăm echipamentele pe care le avem, plantele și vietățile pe care le avem în acvariu. Și secțiunea de idei e foarte interesantă, pentru că e o conexiune la o platformă unde acvariștii adaugă imagini cu acvariile lor și informații despre ele. Partea bună este că aici poți vedea și ce setări au dacă ei au partajat. Nu am mai intrat de mult pe aici, de aceea sunt atât de curioasă acum. Bun, haideți să ieșim. O aplicație foarte faină. Trecem mai departe la încălzitor. Aceasta este aplicația. Tehnologie fără contact fizic. Un device care vine de la un producător european de încredere. O marcă italiană. Se adaugă dispozitivul. Se scanează cu telefonul dispozitivul, se setează temperatura, se calibrează. O interfață simplă, super simplă. La instalarea device-ului se scanează acesta și se mai scanează și la setarea temperaturii. Dacă vrem să-l setăm la altă temperatură, trebuie să-l scanăm iar. Atât. Deci nu are o interfață complicată. Are și modul acesta de salvare a energiei. Nu prea știu cum funcționează asta. La mine este setat pe 25 de grade. Urmează Xiaomi Home. Aici am prizele programate, senzorul de temperatură și umiditate, priza de la sistemul Nano CO2 în care se află electrovalva. Ne uităm și la programul ei. Deci este priza în care este conectată electrovalva care activează sau dezactivează sistemul de Nano CO2. De la 12 la ora 8 în fiecare zi, CO2 va fi activ. Să ne uităm totuși la sistemul de irigare. Îl am în aplicația Smart Life. Pot să-l pornesc fără programare. A-ul la mine este adăugarea apei în acvariu. Pot să adaug apă în acvariu. Și B-ul este pentru a uda planta. Am setat un anumit timp, 2 minute, respectiv 1 minut. Și asta e tot. Să facem o recapitulare. Avem aici Chihiros cu cele 3 device-uri, lampa, ionizatorul și coolerul, control cu încălzitorul Scuba, Xiaomi Home pentru priza programabilă de activare a CO2-ului și Smart Life pentru irigatorul programabil. Cum vi s-a părut acest episod? Aștept comentariile voastre la acest video. Sper că am reușit să mă fac înțeleasă și să vă prezint cu brio tehnologia secolului 21. Bun venit în viitor! Pentru episodul următor v-am rezervat prezentarea unui acvariu de 30 de litri, minimalist, cu doar 2 dispozitive programabile, considerabil mai ieftin față de ce ați văzut la cel de 60 de litri. Vă invit să vă abonați la canalul Clau Academy pentru a ne vedea la următoarea cafea de digitalizare. Până atunci să aveți zile senine și cu bucurie!